Așa, o cauți, o identifici pe Mihaela. Îi cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și ne spui cum o percepi pe Mihaela. Dacă ai găsit-o. Da, am găsit-o într-o cameră, își construiește diferite garduri de jur împrejurul camerei respective. Cu ce scop își construiește garduri? Se protejează ca să nu mai poată să ajungă nicio interferență la ea. De când face lucrul ăsta? Din copilărie, în mod predominant, îmi spune. Cât la sută din energia sufletului are? 21. Spiritul ei e cu ea? E pe acolo, dar nu e conștientă de el. Nu e conștientă. Dacă îl chemăm, însă... Vine. Bine, poate să stea că e frecvența diferită, da. Aha. Bun, unde și-a pierdut toată această energie? Știe subconștientul ei ceva și amintește? În răni, în pericole, în traume. Câte vieți are, mai știe? 68. Doar 68. De unde vine, știe? E andromedană. De ce a venit pe pământ? Să experimenteze iubirea. A reușit să experimenteze iubirea în dualitate. A experimentat partea negativă a iubirii. Și de când s-a hotărât să experimenteze și partea pozitivă? Nu știe să experimenteze partea pozitivă, tocmai de aceea se flambează între garduri de protecție ca să nu mai ajungă negativitatea la ea, spune. Ea își dorește și nu reușește să experimenteze și partea de lumină? Da, nu mai face față. Știi care este motivul? Metoda nu știe, dar motivul îl cunoaște. E conștientă de cauzele pentru care ea nu poate să acceseze partea frumoasă a ei. Dacă ar ști problema, îmi spune că ar rezolva-o, n-ar mai fi nevoie să se muncească atât la gardurile astea. Da. Dar care este cauza, știe? Se poate uita în urmă, acum alături de tine, să-i arăți, să vadă cauza pentru care prietenii ei, pe care e și i-a făcut de când a venit și nu știe să aibă prieteni. Nu știe să mai fie nimeni altcineva. Dar dușmanii știe care? Familia ei. Care e familia ei? Din ce e compusă familia ei? Ce știe ea despre asta? Mamă, tată, bunici, veri, vecini, verișorii la vecini, profesori, copii, școală, animale. Dar experiențele pe care le-a trăit până acum și le-a creat singură sau le-a creat cineva? Ce știe despre asta? Îi creez disconfort când o întreb chestiile astea, pentru că dacă le-ar ști, nu ar sta acolo. Nu-și amintește. Îmi dă senzația că nu-și amintește nimic și chiar dacă o ating eu să citesc, nu văd alb. Bun, atunci ne ajutăm de partea fizică a Mihaelei și o rugăm pe Mihaela cu prin mentalul ei să ceară acum să vină în fața ei, în fața voastră, toate entitățile, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, din toate timpurile pe care le-a creat cu alte lumi nevăzute, cu care a colaborat cu oricine,
oricând, din orice timp și spațiu, să vină acum, în fața voastră, cât număr eu până la 3, ca să înțeleagă și partea ei subliminală, care este cauza pentru care ea nu știe și nu poate să schimbe și își creează aceste ziduri. Deci să vedem factorii externi, să vină toți acum în fața voastră. 1, 2, 3. Și toate entitățile cu toate contractele au venit acum în fața voastră. Să vedem cine sunt și câte contracte. Iahve, Horus, Ra și primul om. Și sunt foarte mulți reptilieni. Dar reptilienii nu îi percep cu contracte. Are pe durere, are pe sacrificiu pentru familie, are pe autosacrificiu, are pe pierdere, are pe lipsa de iubire, are pe lipsa de compasiune, lipsa de afecțiune, obligație, întreținere, neajutorare și șederea Matrix. Și dogme religioase și ritualuri religioase. Și mai percep la Iahve la sfârșit, dar pe o altă pagină, după una albă, mai percep păcat. Bine. Acum, prin comanda fermă a părții fizice, creăm îți imaginezi, Mihaela, un foc purificator de frecvență corespunzătoare pentru a-ți se arde absolut toate contractele, toate înțelegerile scrise, verbale, mentale, de orice fel, de oricând, de oricum, care te-au influențat negativ și care te-au determinat să nu știi și să nu poți, să nu înțelegi, să schimbi viața așa cum îți doreai tu. Toate aceste contracte vor arde în focul acesta purificator, acum pentru totdeauna, cât număr până la 3. Îți imaginezi cum le arunci și cum ai creat un foc purificator. 1, 2, 3. Acum, pentru totdeauna, toate aceste contracte. Puncte sub puncte. Ce holograme mult aseară. Au plecat ăștia, dar au rămas reptilienii. Din ce percep, pe înțelegeri, pe accepturi pentru agresiune. Bun, dacă ea i-a tolerat, i-a acceptat, acum le dă comandă că refuză să mai colaboreze, să-i mai accepte în câmpul ei, își curăță câmpul, își ia energia, își recuperează puterea și toate valorile ei, e conștientă de asta din ce în ce mai mult și eliberează pe aceștia acum pentru totdeauna, refuză să mai colaboreze cu ei și repezi și tu mental, Mihaela, că refuzi să mai colaborezi de acum încolo și să mai predai familiei tale, copilului, nepoților și așa mai departe. Această colaborare cu ei a încheiat orice activitate alături de ei. Și când număr până la 3, îi trimiți de unde au plecat. Acum, pentru totdeauna. 1, 2, 3. Și te-ai eliberat de toți, ți-ai curățat câmpurile, ți-ai luat energie. Și ai scăpat și de ei. Da. Mai e cineva? Nu. Acum hai să permite câmpurilor tale, Mihaela, să se deschidă pentru a putea fi citite toată informația pe care tu ești pregătită în acum și aici, să o eliberezi, să o transformi, să o înțelegi, pentru a șterge tot trecutul, toate emoțiile neplăcute din trecutul tău, ca să fii liberă emoțional, să-ți poți crea un viitor așa cum îți dorești tu. Toată informația se află în câmpul tău. Toate blocajele, toate programele greșite, false, credințele limitate, toate. Acum acceptă eliberarea lor. Și o să ne spună Maria ce implanturi, ce programe ai care te-au blocat. În primul rând zidurile alea, să vedem dacă dorește să și le elimine în primul rând ca să poți accesa toate informațiile. Nu le dărâmă,
momentan. Doar a făcut spațiu cât să pot să intru la ea înăuntru. Încă e puțin temătoare, o simt. Neîncrezătoare, o simt. Amalia, zidurile alea sunt create și în baza cursurilor sau experiențelor pe care le-a avut ea cu constelații familiale, cu Nu. Sunt mai înainte. Sunt mai de mult. Ok. Hai să vedem. În special în perioada copilăriilor, spune spiritul ei că și a început să și le construiască pentru că era lipsită de ajutor. Iar ea, dacă vedea, de exemplu, un copac, îi se părea că este foarte dur, își punea copaci de jur împrejurul ei ca să nu mai rănească nimeni, în special familia. După aceea a văzut cărămizi. La fel, i s-a părut tare, a început să-și facă ziduri de jur împrejurul ei, tot așa ca să nu intre nimeni. După aceea a văzut ciment și a făcut și cu ciment. A văzut fier, a pus și table de fier de jur împrejurul ei. Wow. Adică e blindată bine. E blindată bine, dar ea a observat, i s-a arătat, spune spiritul, că i-a arătat chestia asta. Tocmai de aceea i-a și implementat adrenalină cât să-i provoace explozia lor. Dar ea în adrenalina respectivă avea momente când dărâma jumătate și intra în disperare să-și construiască și mai sus, îmi arată. Să-și refacă gardul. Deși adrenalina era făcută tocmai ca să-i dea imboldul să le dărâme, dar a interpretat invers sensului pentru care era. O să le dărâme. De înțeles, le înțelege, doar că e teamă să le pună în aplicare. Așa că sunt și niște implanturi. Am intrat eu la ea. Percep de jur împrejurul capului ei ca o bandă magnetică. Asta o ține în confuzie și în gardă. Tot timpul e în gardă. Tot timpul e confuză, dar totodată agitată. Asta îi provoacă înțepături în cap din când în când, în special în spatele capului, în tâmple și în frunte. Are acțiune și pe glanda pineală, are acțiune și asupra ochilor, are acțiune și asupra urechilor. Da, eu nu aud. Totodată percep că îi influențează și mirosul. Dacă în fizic a zis că nu aude, îi percep câmpul acesta magnetic al implantului, că are acțiune totală asupra timpanelor. Când îmi fac controlul la urechi, când mi-am făcut mai multe, lucrurile sunt minore. Dar acasă este din ce în ce mai greu. Eliminăm tot, scoatem orice implant, orice blocaj și ardem în focul purificator. Și sincer, pe mine nu mă deranjează că nu aud. Păi da. Influența. Ca să nu te ocupi de problema asta. La gât are ca un fel de boabă de fasole, tot magnetică este și asta. Acționează în dublu sens. Când tace prea mult, stai că-ți traduc exact cum spune spiritul ei. Când tace prostește, când vorbește mult prostește. Înțeleg că acum a apărut spiritul ei? Spiritul ei este acolo, doar că ea nu-l vede. A fost și când am găsit-o la casa respectivă de își punea gardurile, el era după garduri.
Asta îi provoacă senzație de necare câteodată, în sensul că o percep că înghite în gol, deși are mâncare în gură sau așa, parcă înghite aer. Umărul drept. Are un implant pe umărul drept, pe încheietură. E un implant în formă de stea. E însemnată, spune spiritul, De către? de către Ra. E însemnată ca să-i țină evidența. La stomac, larve astrale. Vasul guvernator e porționat, e blocat de energie grosieră, viscoasă. Eliminăm tot. Meridianele rinichilor la fel sunt. Aceeași energie o percep, viscoasă. Are în inimă și pe lateralul inimii către stânga, către sub brațul stâng încolo, are ca un fel de, zici că e o foiță de aur, dar tot așa este magnetică. Asta îi atrage foarte multă frică la ieșirea din zona de confort. Da. Frică la necunoscut, frică la nou. Are frici referitor la evoluție, la înaintare, la... Da. Percep că îi dă acțiune în picioare, îi dă acțiune în rinichi, îi dă acțiune în zona genitală, de acolo înțepăturile care le simte câteodată în zona genitală. Ea crede că sunt de la ovare, dar nu sunt de la ovare. Nodulii la sân au fost 3, unul s-a absorbit, au rămas 2. Percep că au fost mult mai mari decât știe ea. La fel, cu câteva conștientizări s-au mai absorbit din ei, ăștia 2 s-au mai micit. La cel de-al 3-lea a rămas doar amprenta. Asta percep că o curăță spiritul meu acum, dar la ăștilalți 2 este refuzul de a-și accepta mama. Și nu e doar din viața asta, sunt mai multe vieți în urmă, la fel în care a avut, spune spiritul meu, o mamă dezastroasă, conform contractelor. Asta îi dă, are legătură și cu slina, are legătură și cu pancreasul. De fapt, percep că, zic bine, insulina din pancreas Da. îi circulă în valuri. Câteodată e gol, câteodată e prea mult, vine așa în val, așa ca după o ploaie din aia mare, ai văzut cum se revarsă pârâurile alea. Asta este lipsa de iubire. Când primește iubire, nu știe ce să facă cu ea, nu știe să o gestioneze. Îi provoacă sperietură, îi provoacă
atac de panică interior, conflict interior, o sperie. O sperie. Când primește iubire, o sperie. Deși conștient îmi spune că știe cum se simte iubirea. Dar partea ei subliminală e foarte sceptică. Adică pentru ea e... O ține la distanță, nu o primește. Da. E frică de efectul ei, e frică, nu cunoaște, încă nu o cunoaște. E un sentiment care se simte altfel decât simte ea. Decât simțește ea până acum. Exact. Da, obișnuită doar cu frecvențele alea. Tinde să-l scoată în afară. Da, da, da. A avut un implant înficat. Și are foarte multă ură și mânie în inimă. Foarte multă ură și mânie. Asta o împiedică foarte mult pe materializare. A avut un implant înficat. E cusută. E scos de curând ăsta. Energetic? Da. Și l-a scos ea? Tot o conștientizare e ca și când l-a expulzat. Conștientizarea respectivă l-a expulzat. Dar a rămas amprenta acolo și e, cum să spun, e cusută. E ca și când mental s-a cusut. Singură, spune spiritul ei. Spiritul ei spune că e bun în conștientizări, doar că nu rezistă mult conștientizarea la ea. Imediat bagă îndoiala. Imediat are nevoie de validare. Trebuie să vină cineva să-i spună ai făcut bine, să o aplaude, să... Da, încă mai are capacitatea asta, pentru că are foarte puține vieți. Și și-a mai păstrat fărâma din ea. Acum i-a reparat ficatul spiritul meu. Culmea e că se cususe cu sârmă. Asta îi provoca balonare în fizic. Poate să scoată sârmă de ea? Da, eu scoate spiritul meu pentru că și o scoate foarte bine și îi și arată. Că nu trebuie să se coasă cu sârmă, că asta îi dăunează și în fizic și în energetic. Trebuie să văd ceva la rinic, dar nu înțeleg ce trebuie să văd, pentru că rinic ei arată foarte bine. Da, sunt urme de ceva din trecut? Frici. Nu, fizic, așa, energetic. Tumori, ceva, malformații, nu știu, ceva. Mărire, deplasare, ceva, nimica? Dacă zici la mărime, uite, de exemplu, stângul percep puțin mai închis la culoare decât dreptul și stângul percep mai vechi ca dreptul, dacă pot să zic așa. Și nimic amprentă din trecut că ar fi fost ceva, nu? Cum au spus doctorii? Deci n-a suferit nicio modificare din trecut? A fost doar o eroare de... Nu, a fost în fizic, spune spiritul ei. Ce a fost în fizic? A fost ceea ce a zis ea? În fizic a fost tumoarea. În energetic tumoarea respectivă a fost provocată de frici. Frică în exces, neeliberată, ținută captivă în interior. Dar nu s-a disipat pe mai multe organe, s-au strâns în special în rinichi. Iar chestia asta, la un moment dat, trebuia să iasă pe undeva. Pentru ea spuneți că a fost bine faptul că s-a depozitat acolo și a putut fi scoasă. Bun. Deci acum e în regulă cu rinichi, da? Nu mai are nimic, hai, sunt curați. Nimic la rinichi. Ți-am spus, doar culoarea rinichiului stâng
eu percep puțin, adică nu te gândi că e... Da, e în regulă, deci. În parametri Da. normali, ca să zic așa. Scoatem tot ce e pe acolo. Da, uite, o chestie care spune spiritul ei s-a ocupat în mod special de ea la operație, astfel încât a lucrat prin mâna chirurgului. Tocmai de aceea ea se întreabă de ce are suprarenala, pentru că prin mâna chirurgului a operat spiritul ei. Deci atunci a intervenit. A fost ceva important. La spate a avut niște atacuri. Pe la spate, prin toți centrii energetici, pe la spate pierde energie. E ca și când nu se concentrează să-și închidă câmpurile. În energetic, ea crede că dacă este atât de baricadată, e în siguranță. Da. Aici ai tu. De asta și îi înțepenește spatele în fizic. De asta simte durerea enormă în fizic a spatelui, spune spiritul ei, pentru că pierde foarte multă energie pe acolo. E ca și când, în fizic, îmi dă un exemplu, e ca și când o trage curentul numai în fizic, dar un curent din ăla arctic. Și n-are mobilitate. Asta o împiedică să aibă mobilitate. Are o chestie cu sarea. Îi lipsește foarte mult sarea din organism. O pierde sau nu consumă? Nu pot să-mi dau seama dacă o pierde sau nu consumă. Important e că nu o percep în celule în mod suficient cât i-ar trebui. Nu mănânci sare, Mihaela? Nu-ți place sărat? Da? Normal și chiar consumăm sare de Himalaya, sare celtică, deci chiar avem un cult pentru sare. Dar nu deci iată preocuparea pentru sare, de unde vine. Are nevoie de sare. Voi cu sare, îmi place sarea foarte mult, ea ca și produs. Ai nevoie de sare, da. Și de multe ori simt gura foarte, foarte sărată. Limba, ca și cum aș avea multă sare pe limbă, cu toate că mâncăm normal. Da, nu știu ce înseamnă normal la ea. Celulele ei nu au suficientă sare. M-am mai uitat, nu văd nimic în mod predominant, doar că e ca și când celula ei nu absoarbe sarea. Mai vedem, mai încolo. Când am avut cromocytomul ăla, simțeam nevoia să mănânc foarte, foarte sărat, pentru că pierdeam foarte mult. Am înțeles. Și chiar dacă aveam tensiune mare, eu trebuia să mănânc mai multă sare decât în mod normal. Am o relație cu sarea, văd. Deci corpul tău are nevoie de sare. N-am menționat asta. Iată că a găsit Amalia. Da. Bun, Amalia, vedem cum o reglăm. Hai să mergem mai departe, să vedem ce implanturi mai are și ce blocaje. Să-mi notez să țin cont de asta cu sarea. Pe piciorul drept îi mai percep câmpurile pe spate, o să îi le refacem la conectarea cu sursa. A fost conectată la sursa falsă, dar s-a deconectat tot ea singură. Piciorul drept are atât la genunchi cât și la gleznă două brățări foarte late, tot de ras sunt puse. Pentru încetinire. Încetinirea ce? Evoluției, clar.
a evoluției, conștientizării. dar mai degrabă încetinirea a tot ceea ce vrea să manifeste și să facă. E ca și când îi conferă stagnare, spune spiritul meu. O stagnează și în proiecte, o stagnează și în absolut tot. O stagnează, o ține pe loc. Da, da, da. Interesul lor ăsta este să nu înțelegem, să nu înaintăm. Piciorul stâng, energie grosieră. Asta e mâncărimi. O percep scărpinându-se pe piciorul stâng, așa, câteodată în mod, cum îi spune, nervos. Da, în talpă, compulsiv. În talpă, o mănâncă foarte tare, talpa stângă. Bine, scoatem. De la energia asta, Ce energie? asta stagnantă, asta grosieră, de asta era predominant pe piciorul stâng. Da, și ea nu mai suporta și o simțea și acum o scoatem, eliberăm piciorul în totalitate de toată această energie blocatoare. Nu mai mi-arată nimic. Bun, hai să mergem la liniile de potențial de suferință. Până atunci poate este amabilă și poate conștientizează că trebuie să-și dărâme din zidurile astea. Aoleu, nu și l-a dărâmat încă. Hai să vedem, să dai comandă și cu mentalul, Mihaela, ca toate aceste ziduri, forme, gând, iată din imaginația ta, a sufletului tău, a minții tale inconștiente, de care poate n-ai fost conștientă, da, cu mintea conștientă, și ți le-a creat de frică mintea, ca să nu, pentru că te aflai în pericol, și a făcut atât cât a știut și a putut ea în această dimensiune pentru corpul tău, ca să te menajeze, să te țină. Da, nu le destructurează, își face o portiță și e ca și când percep că, deci e ca un semicerc acum și a făcut doar o portiță, semicercul respectiv l-a trimis în casa unde am găsit-o, a închis, a sigilat portalul, deci a știut să facă chestia asta și e ca și când l-a scos după ea, l-a trimis acolo, dar în caz că va avea nevoie, va apela din nou la el. Deci asta mi-a dat de înțeles prin închiderea și sigilarea portalului, fără să discute. Da, încă nu are încredere în ea, nu are siguranță în ea, nu are conștientizare suficientă și le ține acolo ca rezervă. E teamă să fie expusă, e teamă de expunere. Răutatea lumii și răutatea înconjurătoare îmi spune că poate fi copleșitoare câteodată pentru ea. Da, iar dar ea va învăța nu altfel se de simte metodă. atât de puternică să facă față de una singură întregii răutăți a lumii. Așa este. Bine, va avea nevoie să lucreze la aspectul ăsta, sigur că da. N-a curățat, deci atât cât a putut să curețe și să elimine din zidurile astea, să dărâme, să de... n-a dărâmat, am zis, doar și-a făcut o doar și le-a scos și le-a depus, exact, doar ca să-și facă o portiță. Am înțeles. Hai să ne uităm totuși la liniile de potențial de suferință, să vedem ce alege să destructureze pe chin. Pe chin și pe sacrificiu, pe înghițire, pe tacitate, pe supărare, foarte multe. Astea le destructurează, nu-i place cum arată. Sunt tortocheate și negre. Da. Bine. Egregoare, conștiințe colective astrale inferioare.
curățare, liberare, deconectare de la ele, curăța toată energia. Să șteargă toată urma de acolo, să deconecteze acum pentru totdeauna. Da. Bine. Persoanele din prezent, din familia ei, să chemi acum Mihaela, mama, fiica, soțul, colegi, prieteni, vecini, de la școală, de când te-ai născut până acum, și să ne spui, Amalia, dacă a avut karmă cu mama ei, cu soțul și cu fiica. Ce vezi pe cordoanele lor? La soț și la fiică percep karmă încheiată, sunt în completare acum. În schimb, cu mama percep foarte karmic, foarte karmic. Karmic. Ea mai fost mamă? În mai multe vieți, spune spiritul ei. Dar este, cum să spun, dinspre Mihaela către mama ei percep foarte multă ură, mânie și neînțelegere care se transmite. Ea transmite către mamă. A fost nemulțumită de mama ei cândva. Da, nu, mai multe vieți la rând. Mai multe vieți, da. Și e ca și când, o parte, Mihaela îi e milă de ea, dar pe o parte, cum să spun, are atâta furie, ură și mânie pe mama ei, încât nu știe să o gestioneze. Dar pe o parte percep că ar vrea să simtă și mama ei ce a simțit ea cândva. Și cândva, nu spun doar în copilăria asta, mă duc pe linii mai multe. Da, da. Cu soțul la fel, completare, nu, e... Cu fiecare o nemulțumire. Că nu înțelege, că nu acceptă, că nu... Cine nu înțelege? Fiica? Fiica, nu. Fiica are exact comportamentul pe care și l-ar fi dorit ea în adolescență să-l aibă. Una la mână, fiica are câmpul ei și percep că are un câmp destul de puternic. Iar e ca și când o deranjează că nu mai poate să dețină controlul. Cine, fiica sau mama? Nu, mama. Nu mai are un cuvânt de spus, iar chestia asta îi provoacă și mai mult disconfort. Fiica a fost influențată de câmpurile mamei de până acum? Da, care a trăit mult. Cu baricadări, cu a ținut-o la programele. distanță, dar i-a și transmis foarte multe programe. Pe unele percep că oarecum le-a alchimizat, dar pe altele nu le-a alchimizat, astfel încât fiica îmi spune că mi arată că a preferat să stea puțin la distanță, ceva de genul, îți place să stai între ziduri, lasă-mă în pace pe mine, știi? Are o autoritate, fiica, care îmi place. Și e pe bună dreptate, pentru că vede... Pune punctul pe I când trebuie. Bun. Deci e chestie de înțelegere la mama și de acceptare și de corectare pe aici pe acolo, ca să poată să se armonizeze cu fiica, da? Da, are chestia asta că a crescut copilul și că tot ar vrea să mai aibă un cuvânt de spus. Adică nu percepe că nu mai are niciun cuvânt de spus. Da. Bun, curăță, Mihaela, toate cordoanele pe care le-ai creat de-a lungul vieții acesteia cu toate persoanele din jurul tău. Acum, cu toată voința ta, destructurezi tot ceea ce ai creat greșit, programe, gânduri, energie de tot felul, cu gândul, cu vorba și cu fapta la adresa tuturor. Destructurezi tot ceea ce a fost neplăcut pentru ei. Și cureți, luminezi, îți imaginezi cum toate cordoanele se luminează, roagă și pe ei să facă la fel, să destructureze ce au creat greșit la adresa ta.
Transmite-le informația să-și caute sufletul și spiritul. Sunt singurele ajutoare, sincere, corecte, adevărate pentru ei, pe care se pot baza. Spune-le că ai încredere în ei, că îi iubești, că știi că vor reuși dacă își vor sta aproape de spiritul lor. Și în acest fel te simți mulțumită că ai făcut tot ce ai putut pentru a te elibera și a te deconecta de ei. Și cât număr până la 3, tu tai toate aceste cordoane acum pentru totdeauna, pentru că ai înțeles că fiecare este bine să trăiască liber, ca și tine. 1, 2, 3. I-ai eliberat și te-ai eliberat. Acum, pentru totdeauna. Transgeneraționalul chemăm toate persoanele din toate viețile, familiile pe unde ea a trecut. De când a venit pe Terra până acum. Și la fel faci, Mihaela. Îți imaginezi toate aceste cordoane, toate aceste persoane pe care sufletul, spiritul tău le cunosc și le-au chemat. Și curezi toate aceste cordoane prin intenție, îți propui să destructurezi tot ce ai creat, neplăcut, greșit, nebenefic la adresa tuturor persoanelor din toate timpurile. Curezi toate câmpurile, tot ce ține de tine, pe unde ai trecut, toate obiectele, tot, cureți. Se face foarte rapid când colaborezi cu sufletul și spiritul. Într-o secundă se rezolvă totul. Și curezi tot și spune Amalia ce cu tatăl ei. Da. Primul lucru care l-am auzit de la tatăl ei a fost: tu ți-ai ales chestia asta? Tu ai puterea să schimbi chestia asta. Caută, caută, caută. Nu în exteriorul tău, caută în interiorul tău. Caută. Asta înseamnă că el știa principiul ăsta de viață? Da. L-a folosit? De foarte multe ori spune. Chiar A dacă venit, nu a ajutat-o? chestia A asta. ajutat-o vreodată? I-a simțit odată că a ajutat? I-a transmis mai multe mesaje. Aha, bun. Și nu a recepționat doar unul singur, a recepționat mai multe dintre ele. Trebuie mai multă încredere în ea. Trebuie să-și activeze încrederea în ea. Bun. Mulțumește-i tatălui tău pentru inspirație și curăță cordonul cu el, tot ce ai gândit greșit, rău. Curăță toate cordoanele cu toate persoanele din trecutul tău care nu mai sunt acum în viață. Transmite-le și informațiile toate pe care tu le-ai înțeles. Caute în adâncul sufletului lor, oriunde s-ar afla, și să-și cheme spiritul pentru a colabora de acum încolo, permanent în experiențele lor. Să fie feriți de influențe nefaste din partea lumilor parazitare, alături de spiritul lor. Și acum tai toate cordoanele cu ei. 1, 2, 3, pentru totdeauna. I-ai eliberat și te-ai eliberat și de ei. Ești liberă, curată. Umilință și rușine multă am perceput până să taie cordoanele pe transgeneraționalul ei. Bun, a pus stop acum, nu mai transmite nimic din toate aceste emoții, programe nebenefice. În viitorul ei refuză să mai accepte și să mai primească aceste influențe acum pentru că a tăiat cordoane. Hai să chemăm spiritul, Mihaela, să-ți ceri. Chem spiritul să te atingă, să comunice cu tine și spune că îl iubești, că îl accepti, că dorești să rămâi permanent cu el, în comunicare, să te inspire. Știi că te iubești, e singurul care te iubește cu adevărat. Spune că îl iubești și tu și că dorești de acum încolo să rămâneți permanent alături în experiența asta atât de dificilă pe Terra, în care să poți să-ți îndeplinești misiunea ta de a experimenta iubirea adevărată în lumină. Și spune să te atingă dacă percepi, ne spui, dacă nu mergem mai departe. Mâna stângă și piciorul stâng, parcă umărul drept, cumva, cred că e lipit de mine. Da. Te-a îmbrățișat. Exact. Cu o mână te ține, prima dată te-a mângâiat pe cap, după aia ți-a pus mâna pe umărul drept și cu cealaltă a început să te mângâie pe stânga. Acolo ar avea nevoie de alinare, că ea era cu stânga, nu?
pe minus. Așa. Hai să facem și conexiunea cu energia pură a Pământului. Mihaela, îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie pură, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și întâlnesc sfera de energie pură a Pământului, cu care te conectezi cu iubire și recunoștință, mulțumind Pământului pentru toată susținerea lui, magnetismul și hrana, și pentru că absorbe toate tensiunile și rezidurile de deasupra Pământului. Și ești încărcat acum cu această frecvență necesară ție și umpli toate celulele, inclusiv coloana ta. Primește, îți dai voie să primești această frecvență care te ajută, te susține, te menține, cu încredere și iubire. Până în creștetul capului tău ești plină de această frecvență de energie, Mihaela, și de acolo un alt fascicul de energie se revarsă peste câmpurile tale și te conectezi cu energia pură a sursei și conștiinței universale, de unde ai plecat, din care toate s-au creat, și îți cauți matricea originală, cu toate valorile tale, calitățile tale, talentele tale, cu iubirea cea adevărată, cu puterea ta pe care ai avut-o când ai plecat din sursă, cu libertatea de manifestare, și te întorci înapoi în corpul tău și îți amplifici energia sufletului, te integrezi în totalitate, activezi toată memoria și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Îți extinzi energia în coloana ta și dai o comandă specială pentru corectarea coloanei tale, pentru a se hrăni până la regenerare. De la un cap la altul, să curgă energia. Dai comandă să se regleze toți centrii energetici, să-și recapete funcția, forma, culoarea, mărimea, viteza de rotație corespunzătoare corpului tău pentru a-ți hrăni toate organele, toate celulele. Tot circuitul energetic se reia acum și funcționează conform matricii originale a ta, inclusiv glanda pineală se activează. Și câmpurile tale curăță toate amprentele trecutului emoțional care te împiedica să funcționezi după cum îți doreai tu în experiențele tale. Și îți extinzi energia în câmpurile tale și aceste câmpuri ale tale personale, Mihaela, vor constitui de acum încolo protecția ta permanentă și generală și nu va mai fi nevoie de acele ziduri create artificial cu mintea de frică care conțin în ele frici și alte emoții. Câmpurile tale personale, vibrația inimii tale, vibrația sufletului tău, vibrația organelor tale vor fi atât de înalte, atât de curate, atât de pure, de iubitoare, încât nimeni și nimic nu te va mai ataca. Va ști să se închidă și să se deschidă atunci când este nevoie. Încă tu mai ai cunoașterea, parte din cunoașterea. Acum ți-ai activat-o, ți-ai amintit-o, ți-ai recunoscut-o și le folosești. Îți folosești toate capacitățile tale pentru a te proteja. Și să facem și integrarea celor trei părți acum, suflet, spirit, minte. Inimă. Bun, să mergem să curățăm casa cu energia ei, frecvența asta curată și înaltă, să curețe toate amprentele trecutului din casa ei, emoțiilor trecute, lucrurile ei, spațiul ei. Peste tot vedem dacă are portal. Nu-i percep portal. Ai mașină, Mihaela? Să curățăm mașina? Am uitat să te întreb. Da. Da, mai ai vreun spațiu, vreo casă de... Mai am casa de la țară, construită tot de noi. Și locul de muncă, da? Da. Birouri sau ce ai tu acolo? Așa. Și atelier. Și atelierul, da? De Copiii în atelier la școală. Așa, bun. Mergem și curățăm și acolo.
tot spațiul ei, toată energia ei, toate amprentele ei trecute de emoții destructive, nebenefice pentru ea și pentru cei din jur, să curețe în totalitate cu energia ei acum. De acceptare, de iubire, de liniște, de armonie, de libertate. Peste tot. Da. Apoi ne întoarcem și ne uităm la robinetul abundenței. E deschis, curge. Ce recomandări mai face? Da. Nu, m-am uitat, de curs curgea, dar o parte din flux curgea pe lângă ea. De ce? Din cauza zidurilor. Împiedica zidurile și abundența? Nu percepea, nu ajungea la ea. Bun. Am înțeles acum și l-a deschis. Vreau să ne mai uităm că vrea să știi ce s-a întâmplat în Costa Rica. De ce îi se umflau picioarele când a venit de acolo. Părăsea zona de confort. Frica. Pentru că a părăsit zona frica de necunoscut. Am înțeles. Ce s-a întâmplat la constelații familiale? Prima oară i-a mers bine, a doua oară cu două persoane. Nu i-a mers bine, nici prima oară nu i-a mers bine, nici a doua oară. Pentru că avea câmpurile deschise și au impactat-o în mod direct. Odată a simțit, îmi spune, în mod direct energia impactantă. Prima dată n-a simțit-o atunci, a simțit-o după o perioadă. Deci de asta i-a mers rău atunci. A avut ceva. Mai vrea să știe compatibilitatea cu soțul. Acum, mai ales în noua energie. 84%. Acum, în noua energie. Da. A fost la un moment dat în stop cardiorespirator în timpul operației. Ce s-a întâmplat acolo? A plecat, a părăsit corpul sau? A vrut să plece atunci. I s-a dat prelungire, spune spiritul ei. Nu intră în discuții mai multe. Cine a adus-o pe calea asta a trezirii? Spiritul. Spiritul a trimis-o. Da, că ziceai că o vedea dincolo de ziduri. Bun, am clarificat și toate subiectele. Hai să vedem cât la sută s-a recuperat energia sufletului. 100%. Conștientizare. Cât are? 89%. Bine. Metabolizare? 9 zile. Cum te simți, Mihaela? Foarte bine. E vreo schimbare față de începutul sesiunii? Te simți altfel ca și corp, ca și stare? Mai ușoară. Mai liberă cumva. Și cu supraponderabilitatea mea. Păi zidul, da, spuneai tu, Amalia, să nu influențez eu. Deci consideră că are kilograme în plus. Gardurile, zidurile. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei, Mihaela? Enorm de mult. Ai înțeles, înseamnă. Lucruri pe care nu le-am spus și erau așa ale mele. Personale. Și intime, să spunem. Enorm. Mulțumesc. Da, deci fără frică, fără rușine, fără astea, poți să faci pași mai departe. Mihaela. Am simțit, cred că toată viața eu am trăit cu frică și de-abia după ce m-am operat, ceva s-a întâmplat și asta spuneam la toată lumea, că a dispărut frica. Înainte nici nu aveam cum să o conștientizez pentru că așa eram eu, așa eram. Și iată că m-a descris Amalia că frica a predominat cam în toate organele tale.
Da, tot timpul. Și asta te-a blocat și ți-a creat atâtea. Bun. Te-ai eliberat și după operație ți-a dat spiritul prelungire. Te-a făcut să conștientizezi anumite frici, anumite stări și iată te-ai schimbat și după operație un pic. Deci totul are sens. Tot ce a spus Amalia Mihaela. Ai înțeles, da? Am simțit, exact asta, am simțit că am primit timp în plus. Super. Deci asta am simțit, dar nu puteam să explic ce s-a întâmplat. Și cumva Da. ce am trăit atunci până să mă trezesc e ceva ce e al meu și mă așteaptă, dar am primit timp în plus să fac ceva cu el. Foarte bine. Iată că ai perceput. Și ceea ce nu ne-ai spus. Bun. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai, și închidem aici. Da, este interesant. Da, mulțumesc. Ne deconectăm de tot și de toate. Închidem.